Oprește-te și uită-te la mâinile tale chiar acum. Nu la piele, nu la riduri, la unghii. În 2019, un bărbat a postat pe internet o fotografie a unghiilor sale. Oamenii au scris: genetică, nu-ți face griji. Un singur comentariu a fost diferit: du-te azi la oncolog. Bărbatul s-a dus. Cancer pulmonar în stadiu incipient. Operație, trăiește. Nici o analiză de sânge nu detectase nimic, dar unghiile lui strigau de o lună. Și acum te întreb, ce strigă ale tale în această clipă? Acele 10 plăcuțe mici de la vârful degetelor tale nu sunt simple ornamente ale naturii. Ele sunt cel mai vechi laborator de diagnostic din lume, funcționează non-stop, fără întrerupere, fără să îți ceară nimic în schimb. Și totuși, 99% dintre oameni nu știu să le citească, nu pentru că sunt complicat de înțeles, ci pentru că nimeni nu i-a învățat cum. Există un mit care trăiește în mintea oamenilor de câteva generații. Petele albe de pe unghii înseamnă lipsă de calciu. Poate ți-a spus-o mama în copilărie arătând spre o mică pată albă de pe unghia ta. Este un neadevăr complet dovedit clinic. Și dacă ai crezut asta până acum, înseamnă că aproape sigur citești greșit și toate celelalte semnale ale corpului tău. Unele dintre ele sunt, fără nicio exagerare, o chestiune de viață și de moarte. Mă numesc Pavel Stancu, sunt medic cu mai mult de 30 de ani de practică în medicina de familie, am consultat mii de pacienți și am purtat halat alb toată viața mea activă. Și totuși, unele dintre cele mai importante lecții de medicină nu le-am învățat din manuale sau din protocoale clinice. Le-am învățat de la bătrâni de 90 de ani din satele Apusenilor și ale Maramureșului, care nu știau ce înseamnă o criză hipertensivă, care nu luau 10 pastile dimineața și care trăiau liniștiți, cu mâinile calde și unghiile roz, până aproape de 100 de ani. Astăzi îți ofer ceva ce nu vei găsi pe nicio rețetă medicală: capacitatea de a-ți citi propriul corp, gratuit, fără programare, fără echipamente, cu instrumentul pe care natura l-a pus la vârful degetelor tale. Rămâi cu mine. Ceea ce urmează poate schimba felul în care îți privești sănătatea pentru totdeauna. Știi ce este cu adevărat fascinant la corpul omenesc? El nu tace niciodată. Trimite semnale în fiecare secundă, prin culoare, prin formă, prin textură, prin temperatura pielii. Problema nu este că nu vorbește. Problema este că noi am uitat să ascultăm. Și unghiile, acele 10 structuri pe care le tai, le lacuiești și le ascunzi sub mănuși, fără să te gândești de 2 ori, sunt printre cele mai elocvente glasuri ale corpului tău. Am petrecut mai mult de 30 de ani în cabinetul de medicină de familie și pot să îți spun cu mână pe inimă, de nenumărate ori, o privire atentă la unghiile unui pacient mi-a dat mai multă informație decât 10 analize de laborator. Nu pentru că analizele nu sunt importante, sunt esențiale și trebuie făcute, ci pentru că unghiile vorbesc continuu, în timp real, fără să aștepte programare, fără să coste nimic, fără să necesite vreun aparat special. Pentru a înțelege de ce unghia este un indicator atât de puternic, trebuie să privim mai întâi înăuntru. Unghia se formează într-o zonă minusculă situată sub piele, la baza degetului. Aceasta se numește matricea unghiei. Este extraordinar de sensibilă la tot ceea ce se întâmplă în organism. Orice tulburare metabolică, orice deficiență nutrițională, orice proces inflamator sau modificare hormonală lasă o urmă în modul în care matricea produce celule noi. Plăcuța unghiei înregistrează istoria sănătății tale ca o cutie neagră a avionului. Fiecare strat nou reflectă starea corpului din luna respectivă, iar timpul de reînnoire completă este în medie între 4 și 6 luni. Asta înseamnă că în acest moment, pe mâinile tale, se află o arhivă vie a ultimelor 6 luni din viața corpului tău. Fiecare linie, fiecare punct, fiecare schimbare de nuanță este o înregistrare. Întrebarea este: știi să o citești? Structura unghiei este alcătuită în proporție de aproximativ 90% dintr-o proteină specială numită cheratină.
aceeași proteină din care sunt făcuți și părul și copitele animalelor, dar cu o structură fundamental diferită. Fibrele de cheratină sunt așezate în straturi ca foile de placaj și sunt legate între ele prin punți de sulf. De aceea unghia este rigidă, iar părul este flexibil. Și tocmai de aceea sulful este atât de important pentru sănătatea unghiilor. Dacă în alimentația ta lipsesc produsele bogate în sulf, ouăle, usturoiul, varza, ceapa, brocoli, fasolea, straturile de cheratină nu se mai leagă corect și unghia începe să se exfolieze. Dar exfolierea este doar vârful icebergului, sub care se pot ascunde lucruri mult mai serioase și vom ajunge la ele. Între straturile de cheratină se găsesc microstrate fine de grăsime și apă care dau unghiei sănătoase acel luciu discret și acea suprafață netedă. Când organismul este deshidratat cronic și după 40-50 de ani centrul setei din creier funcționează mai slab, astfel că omul bea mai puțin fără să-și dea seama, aceste microstrate se subțiază, suprafața se întuneacă, devine mată și se acoperă cu microfisuri. Este un semn subtil, ușor de trecut cu vederea, dar extrem de relevant, mai ales după 60 de ani. Am văzut această schimbare la sute de pacienți care mi-au spus că beau apă destulă și totuși nu beau. Sub plăcuța unghiei se află patul unghial, un țesut fin, străbătut de capilare minuscule, prin care se vede sângele din dedesubt, dând unghiei sănătoase acea nuanță roz caracteristică. Compoziția sângelui, nivelul oxigenului, concentrația hemoglobinei, toate acestea se reflectă direct în culoarea pe care o observi. Hemoglobina scade și nuanța roz se estompează treptat. Oxigenul este insuficient și apare o tentă albăstruie. Bilirubina este ridicată și apare o nuanță gălbuie. 10 mici ecrane la vârful degetelor tale transmit starea organismului în timp real în fiecare clipă, iar tu nici măcar nu te uiți la ele. Acum să distrugem un mit care trăiește în mintea oamenilor de câteva generații bune. Petele albe de pe unghii înseamnă lipsă de calciu. Ai auzit asta? Bineînțeles că ai auzit. Poate că mama ți-a spus-o în copilărie, arătând cu degetul spre o mică pată albă de pe unghia ta. Ei bine, este un neadevăr complet absolut dovedit clinic. Peste câteva minute vei afla ce se ascunde cu adevărat în spatele acestor pete. Dar reține pentru moment acest lucru. Dacă ai crezut până acum în mitul calciului, înseamnă că aproape sigur citești greșit și toate celelalte semnale ale corpului tău, iar unele dintre ele sunt, fără exagerare, o chestiune de viață și de moarte. Ca să înțelegem de ce petele albe nu au nicio legătură cu calciul, trebuie să știm cum se formează ele. Denumirea lor medicală este leuconichie și reprezintă microscopice bule de aer prinse între straturile de cheratină în momentul formării plăcuței. Aer, nu calciu. Studii publicate în Jurnalul Britanic de Dermatologie au infirmat categoric orice legătură între aceste pete și deficitul de calciu sau de zinc. Originea lor este în majoritatea cazurilor banală, o microtraumă. Ai lovit degetul de marginea mesei, ai împins prea agresiv cuticula, ai lucrat în grădină fără mănuși, matricea a primit o mică lovitură, straturile de cheratină s-au așezat neuniform și după 3-4 luni, exact atât cât trebuie ca urma să crească până la vârful degetului, observi pata și începi să te îngrijorezi, deși cauza a fost de mult uitată. Dar nu toate petele albe sunt inofensive și aici intervine o distinție pe care trebuie să o reții foarte bine. Dacă vezi nu puncte izolate, ci dungi albe transversale care traversează unghia de la un capăt la altul, și mai ales dacă apar pe mai multe degete simultan, aceasta este cu totul altă poveste. Aceste linii au fost descrise pentru prima dată de un medic italian în secolul al X-lea și pot indica o trăvire cu metale grele, boală cronică de rinichi sau deficit sever de proteine. Diferența dintre o pată inofensivă și o dungă periculoasă este ca diferența dintre o zgârietură pe caroserie și o fisură în motor. La suprafață par similare, dar consecințele sunt complet diferite. Și mai există un semnal alb pe care mulți îl ignoră cu totul.
Unghia devine uniform albă, lăptoasă, fără nicio nuanță roz vizibilă. Aceasta este asociată cu tulburări serioase ale funcției hepatice. Când ficatul nu mai face față, concentrația anumitor proteine în sânge crește, rețeaua vasculară de sub plăcuță se modifică și tonul roz dispare complet. În literatura medicală, aceasta este descrisă ca unul dintre semnele clasice precoce ale cirozei, semne care apar cu mult înainte ca pacientul să devină galben la piele sau să simtă durere. Corpul avertizează din timp. Dacă știi să privești, îl auzi. Acum să vorbim despre lunulă, acel mic semicerc alb de la baza unghiei. Mulți oameni nu-i acordă nicio atenție. Greșit. Lunula este partea vizibilă a matricei, zona de creștere activă. La o persoană sănătoasă ea se vede clar pe degetul mare și abia perceptibil pe celelalte degete. Dacă lunula a dispărut complet de pe toate degetele, aceasta poate indica anemie, tulburări ale nutriției tisulare sau probleme cu glanda tiroidă. Situația inversă, când lunula ocupă mai mult de o treime din plăcuță, ceea ce se numește macrolunulă, apare în hiperactivitatea tiroidei. Un singur element mic, două diagnostice opuse. Acesta este tipul de detaliu pe care medicina populară din satele românești l-a observat empiric cu sute de ani înainte ca știința să-l confirme. Lunula albăstruie este un semn al acumulării excesive de cupru în organism, o tulburare metabolică ereditară rară, dar gravă, care fără tratament distruge ficatul și creierul. Primul semnal? Liniștit, discret, la vârful degetelor tale. Lunula roșie apare în procese autoimune, insuficiență cardiacă cronică sau intoxicație cu monoxid de carbon. Fiecare nuanță este ca un bec colorat pe tabloul de bord al mașinii și fiecare necesită o reacție specifică. Să trecem acum la culoarea întregii plăcuțe, pentru că aceasta este poate cea mai directă fereastră spre starea internă a corpului. O unghie sănătoasă este roz, netedă și ușor lucioasă. Orice abatere de la această normă este un mesaj. Și acum îl vom citi împreună nuanță cu nuanță. Galbenul. Cea mai frecventă întrebare pe care mi-au pus-o pacienții după 50 de ani: de ce mi s-au îngălbenit unghiile? Prima cauză este infecția fungică. Microorganismele pătrund pe sub marginea liberă a unghiei, distrug cheratina, plăcuța își schimbă culoarea, se îngroașă și devine friabilă. Mulți ridică din umeri. E inestetică, dar nu e mortală. Greșeală gravă. Ciuperca este o poartă deschisă pentru bacterii, mai ales atunci când metabolismul glucidic este perturbat. La persoanele cu glicemie crescută, o micoză aparent banală poate duce la complicații severe, mergând până la procese gangrenoase la nivelul picioarelor. Nu este o exagerare, este statistică medicală. A doua cauză a îngălbenirii este mult mai serioasă și mai puțin cunoscută. Există o stare în care toate 20 de plăcuțe devin simultan galbene, groase, cresc extrem de lent, iar cuticula aproape dispare. Concomitent apare edeme la picioare și probleme cronice bronhopulmonare. 3 simptome legate de același fir roșu: perturbarea drenajului limfatic. Când sistemul limfatic funcționează defectuos, suferă totul: căile respiratorii, țesuturile periferice, zonele de creștere. Unghiile galbene nu sunt în acest caz un defect cosmetic, ci manifestarea unui dezechilibru sistemic profund. Nuanța albăstruie violacee. Amintiți-vă de rețeaua de capilare de sub plăcuță. Când nivelul de saturație a sângelui cu oxigen scade, hemoglobina se închide la culoare și asta se vede imediat. Unghiile albăstri sunt un semn clasic al hipoxiei tisulare. Cauzele pot fi boala pulmonară obstructivă cronică, astmul bronșic sever, malformații cardiace congenitale, anemia gravă. Și unele medicamente pentru controlul ritmului cardiac pot produce același efect. Dacă urmezi un tratament antiaritmic și observi o tentă albăstruie la unghii, comunică imediat medicului tău curant. Nu ignora acest semnal.
Verdele este mai rar, dar alarmant. De obicei este vinovat Pseudomonas aeruginosa, o bacterie care iubește mediile umede. Bucătarii, spălătorii de vase, toți cei care lucrează constant cu apă, fac parte din grupul de risc. Pigmentul verde este un produs al metabolismului bacterian. În sine nu pune viața în pericol, dar fără tratament, infecția migrează în profunzime și devine mult mai greu de controlat. Și acum, atenție maximă! Cel mai important lucru pe care îl voi spune despre culoarea unghiei. Dunga longitudinală închisă la culoare. O linie îngustă, brună sau neagră, de la baza unghiei până la vârf, uneori prezentă pe un singur deget. În majoritatea cazurilor, mai ales la persoanele cu ten mai închis, aceasta este normală, o activare a celulelor pigmentare din matrice. Dar există o formă extrem de agresivă de melanom care se dezvoltă tocmai sub plăcuța unghiei, melanomul lentiginos acral. Este perfidă pentru că mult timp se maschează ca o dungă inofensivă. Semnele care trebuie să te determine să acționezi imediat sunt dunga mai lată de 3 mm, contururi difuze, culoare neuniformă, pigmentul depășește limitele plăcuței și se extinde pe pielea degetului. La aceste semne, nu mâine, nu săptămâna viitoare, astăzi la dermatolog. Diagnosticarea precoce este, fără metafore, diferența dintre viață și moarte. Culoarea este doar jumătate din poveste. A doua jumătate este forma. Și unele modificări de formă sunt atât de specifice, încât un specialist experimentat poate pune un diagnostic preliminar doar privind mâinile pacientului, fără niciun alt instrument. Pune mâna pe masă și privește degetele din profil. Plăcuța trebuie să aibă o ușoară convexitate, un deal lin. Dacă în loc de deal vezi o concavitate, o adâncitură, parcă o mică lingură, aceasta se numește coilonichie. Ea semnalează aproape întotdeauna un deficit sever de fier. Fierul participă direct la formarea structurii de cheratină. Când lipsește, fibrele se așează incorect și în loc de convexitate se formează o depresiune. Detaliu remarcabil. Unghiile lingură pot apărea înainte ca analizele de sânge să indice vreo problemă. Organismul redistribuie rezervele, menținând nivelul hemoglobinei cât mai mult timp, dar țesuturile periferice suferă deja. Degetele strigă primele. Coilonichia apare și în cazul contactului cronic cu substanțe chimice agresive, la cei care lucrează ani de zile fără mănuși, cu detergenți, solvenți, acizi. Agenții chimici distrug punțile de sulf din structura cheratinei, plăcuța pierde rigiditatea și deformarea devine ireversibilă după 5 până la 7 ani de expunere. Mănușile nu sunt o recomandare, sunt o necesitate. Acum, contrariul. Plăcuța excesiv de convexă, în formă de cupolă, ca un cristal de ceas. Vârful degetului este îngroșat, rotunjit, seamănă cu o baghetă de tobă. Acest semn l-a descris Hipocrate acum 25 de secole și de atunci îi poartă numele degetele hipocratice. În anumite boli, în primul rând pulmonare și cardiace, în sânge sunt eliberate substanțe care stimulează proliferarea țesutului moale în jurul falangelor distale. Capilarele se dilată, țesutul conjunctiv se umflă, degetul se îngroașă, plăcuța se curbează. Ce afecțiuni se ascund în spatele acestui semn? Cancerul pulmonar. În 35% din cazuri, fibroza pulmonară, procese purulente în cavitatea toracică, malformații congenitale cardiace, ciroza, bolile inflamatorii intestinale. Fiecare punct de pe această listă este serios. Există un test simplu pe care îl poți face chiar acum. Apropie 2 degete omonime, unghie la unghie. Dacă între bazele plăcuțelor se formează un mic spațiu romboidal, totul este normal. Dacă nu există niciun spațiu, degetele se lipesc perfect, este motiv de consultație medicală. Testul fereastra Shamrot. 3 secunde, precizie remarcabilă. Dar deformarea nu este singurul lucru de urmărit. Suprafața unghiei vorbește la fel de clar.
Ridică mâna la lumină sau folosește o lupă. La majoritatea persoanelor după 50 de ani se văd creste longitudinale, linii fine de la baza unghiei până la vârf. În majoritatea cazurilor, acesta este un semn al vârstei, nu al bolii. Odată cu trecerea anilor, matricea lucrează mai puțin uniform, ca o imprimantă care a început să tragă hârtia cu mici sacadări. Până la 70 de ani, aceste creste sunt prezente la aproape toată lumea. Dacă însă crestele au apărut brusc, în câteva luni, sau dacă una-două sunt semnificativ mai adânci decât celelalte, nu mai este vorba de vârstă. Poate fi deficit de vitamine din grupul B, malabsorpție intestinală sau artrită reumatoidă în faza incipientă, care începe să atace articulațiile mici. Șanțurile transversale sunt cu totul altceva. Sunt niște caneluri orizontale adânci care merg de la un raf lateral la altul al unghiei. Fiecare dintre ele marchează un moment în care matricea și-a oprit temporar activitatea. O boală cu febră mare, o operație grea, chimioterapie, un stres psihologic extrem. Organismul a aruncat toate resursele în lupta pentru supraviețuire și creșterea unghiei a fost pusă pe pauză. Când criza a trecut, formarea a reluat, dar amprenta a rămas. Și iată ce este fascinant. După poziția șanțului poți determina când s-a produs evenimentul. Unghia crește cu aproximativ 3 până la 4 mm pe lună. Măsoară distanța de la șanț până la cuticulă, împarte la 3 și obții numărul de luni trecute de la eveniment. Diagnostic retrospectiv în stare pură. Un singur șanț înseamnă un episod izolat, mai multe șanțuri paralele, crize repetate. Șanțuri pe toate cele 20 de degete simultan, un șoc sistemic major. Mulți dintre cei care au trecut printr-o infecție virală severă în ultimii ani au observat la 2-3 luni după aceste caneluri caracteristice. Corpul a înregistrat lupta ca un seismograf care marchează cutremurul. Există un alt tip de modificare pe care oamenii îl trec adesea cu vederea. Mici adâncituri punctiforme pe suprafața unghiei, de parcă cineva ar fi înțepat-o cu un ac. Nu dor, nu deranjează, dar strigă despre o problemă. Multiplele fosete sunt unul dintre cele mai precoce semne ale psoriazisului. Uneori apar cu ani înainte de primele plăci cutanate. Degetele avertizează despre o boală care nu s-a manifestat încă nicăieri altundeva. Același lucru se întâmplă și în alopecia areată. Sistemul imunitar atacă prin eroare foliculii de păr și lovește frecvent și matricea. Un strop de fosete plus o suprafață rugoasă, două procese autoimune, același mecanism, și unghia este primul martor. Acum 3 cuvinte pe care oamenii le folosesc ca sinonime, deși sunt 3 diagnostice diferite: fragile, stratificate, sfărâmicioase. Când cineva se plânge de unghii proaste, în 90 din 100 de cazuri spune unul din aceste 3 cuvinte și în 100% din cazuri crede că înseamnă același lucru. Nu înseamnă. Fragilitatea. Plăcuța este uscată, rigidă, inflexibilă, se crapă la cea mai mică presiune. Termenul medical este onicorexis. Prima cauză este hipotiroidismul. Glanda tiroidă reglează metabolismul în fiecare celulă a corpului, inclusiv în matrice. Când hormonii tiroidieni scad, formarea keratinei încetinește și plăcuța devine fragilă ca lutul uscat. A doua cauză este deshidratarea cronică. Odată cu vârsta, centrul setei din creier funcționează mai slab, omul bea mai puțin decât are nevoie, fără să-și dea seama. Unghiile sunt printre primele țesuturi care pierd umiditatea. Creșterea aportului de apă la 1,5 litri pe zi poate da rezultate vizibile în 2-3 luni. Simplu, ieftin, eficient. A treia cauză este agresiunea externă. Acetonă din dizolvanții de lac, detergenți pe bază de alcaline, geluri antiseptice. Fiecare dintre acești agenți elimină straturile de grăsime dintre straturile de keratină. 5 până la 6 aplicații de gel antiseptic pe zi timp de câțiva ani și fragilitatea este garantată. Stratificarea, când vârful unghiei se desparte în foi orizontale subțiri ca micul. Termenul medical este onicoschizie.
Cauza se află adesea în sistemul digestiv. Absorpția deficitară a vitaminelor liposolubile A, D, E, K face ca straturile de cheratină să-și piardă componentul liant. Apare frecvent în pancreatita cronică, când lipsesc enzimele pentru descompunerea grăsimilor. Omul mănâncă normal, dar asimilează prost. Dietele strict hipolipidice, flagelul celor obsedați de controlul colesterolului, dau același efect. Grăsimile nu sunt necesare doar vaselor de sânge, sunt esențiale pentru piele, articulații și creier. Eliminând complet grăsimile din alimentație, lovești zeci de procese simultan și unghiile stratificate sunt unul dintre primele semnale. Sfărâmarea. Plăcuța se dezintegrează, devine friabilă ca creta. Cel mai adesea este vorba de o infecție fungică în stadiu avansat, onicomicoza. Ciuperca pătrunde în adâncime și transformă suprafața dură într-o masă poroasă. Dar există și o variantă îngrijorătoare, distrofia pe fond de tulburare a circulației periferice. Vasele mici sunt îngustate din cauza fumatului, a angiopatiei diabetice sau a aterosclerozei. Matricea nu mai primește hrană și oxigen suficient, lucrează la limită și plăcuța o arată fără nicio ambiguitate. Acum vreau să-ți vorbesc despre ceva pe care medicina oficială îl tratează adesea ca pe un subiect secundar: nutriția și plantele medicinale care susțin sănătatea unghiilor și, prin ele, sănătatea întregului organism. De-a lungul anilor de practică, am văzut pacienți care cheltuiau sume considerabile pe suplimente scumpe, în timp ce ignorau complet lucruri simple, accesibile, verificate de sute de ani în satele românești și în tradițiile medicale ale altor popoare. Și uneori, aceste lucruri simple dădeau rezultate pe care nu le dădea niciun preparat farmaceutic. Îți spun asta nu ca să desconsiderez medicina modernă. Ea este esențială în situații acute și trebuie respectată. Îți spun asta pentru că prevenția și îngrijirea zilnică a corpului sunt domenii în care înțelepciunea populară are încă mult de oferit. Primul lucru pe care l-am observat constant la pacienții cu unghii fragile, stratificate sau cu creștere lentă, a fost alimentația săracă în sulf și în proteine de calitate. Sulful este elementul care ține la oaltă straturile de cheratină, iar fără el, structura unghiei se dezintegrează treptat. Sursele cele mai bune de sulf biodisponibil sunt ouăle, în special gălbenușul, usturoiul crud, ceapa, varza, brocoli și fasolea. Nu vorbesc de suplimente cu sulf, ci de alimente reale, consumate regulat, care au făcut parte din dieta tradițională românească, tocmai pentru că oamenii observaseră empiric efectele lor. Rețeta 1. Amestecul de usturoi și miere pentru unghii și imunitate. Aceasta este una dintre cele mai vechi și mai verificate rețete din medicina populară a Transilvaniei, documentată și de cercetări moderne care confirmă proprietățile antibacteriene, antifungice și imunostimulatoare ale aliclinei din usturoi. Ia 10 căței de usturoi proaspăt, curățați și zdrobiți fin. Amestecă-i cu 4 linguri de miere crudă neîncălzită, de preferință miere de salcâm sau de tei. Lasă amestecul la macerat într-un borcan de sticlă închis, la temperatura camerei, timp de 7 zile, agitând borcanul zilnic. Consumă câte o linguriță dimineața pe stomacul gol, cu 30 de minute înainte de masă. Cura durează 30 de zile, cu o pauză de 10 zile, după care poate fi repetată. Efectele se observă de obicei după 4 până la 6 săptămâni. Unghiile devin mai puțin fragile, creșterea se accelerează ușor și multe persoane raportează o îmbunătățire a rezistenței generale la infecții. Atenție! Persoanele cu boli gastrice, cu afecțiuni ale tiroidei sau care urmează tratamente anticoagulante trebuie să se consulte în prealabil cu medicul lor înainte de a folosi această rețetă. Rețeta a doua. Ceaiul de coada calului pentru remineralizarea unghiilor. Coada calului, cunoscută în România ca barba ursului sau coada mânzului, este una dintre plantele cu cel mai ridicat conținut de siliciu organic dintre toate plantele medicinale europene. Siliciul este esențial pentru sinteza colagenului și a cheratinei, iar deficitul său
Este unul dintre factorii ignorați ai fragilității unghiilor și părului la persoanele trecute de 60 de ani. Pune 2 linguri de plantă uscată la jumătate de litru de apă rece. Aduce la fierbere lentă și lasă să fiarbă la foc mic 10 minute. Strecoară, lasă să se răcească ușor și bea câte 2 căni pe zi, una dimineața și una seara după masă. Cura se face timp de 3 săptămâni, cu o pauză de 1 săptămână. Studii publicate în revista Skin Pharmacology and Physiology au confirmat că administrarea orală de siliciu organic îmbunătățește rezistența unghiilor în 8 până la 12 săptămâni. Atenție! Persoanele cu afecțiuni renale nu trebuie să folosească această plantă fără acordul medicului, deoarece coada calului are efect diuretic pronunțat. Rețeta a 3-a: baia locală cu decoct de mușețel și salvie pentru unghii cu infecție fungică incipientă. Această rețetă nu înlocuiește tratamentul antifungic medical atunci când infecția este confirmată, dar este un adjuvant eficient și verificat, util în special în stadiile incipiente și ca prevenție la persoanele predispuse. Fierbe o mână de flori uscate de mușețel și o mână de frunze uscate de salvie în 1 litru de apă timp de 15 minute. Lasă să se răcească până la o temperatură suportabilă, aproximativ 40 de grade. Scufundă degetele afectate în acest decoct timp de 20 de minute. Repetă în fiecare seară timp de 14 zile. Mușețelul conține azulene cu proprietăți antiinflamatorii și antifungice, iar salvia adaugă taninuri astringente care creează un mediu nefavorabil pentru proliferarea ciupercilor. Această baie ajută și la înmuierea plăcuțelor îngroșate, facilitând îngrijirea lor ulterioară. Consultați medicul dacă după 2 săptămâni nu observați nicio ameliorare. Acum vreau să vorbim despre o altă dimensiune a problemei, una pe care puțin o asociază cu sănătatea unghiilor: stresul cronic și somnul insuficient. În cabinetul meu, de nenumărate ori am observat că pacienții cu perioade prelungite de stres, și vorbim de stresul tipic al oamenilor trecuți de 50-60 de ani, cu griji legate de sănătate, familie, pensie, prezentau modificări ale unghiilor comparabile cu cele produse de deficiențe nutriționale serioase. Și explicația este simplă. În stres cronic, organismul secretă continuu cortizol, care perturbă sinteza colagenului și a keratinei, reduce absorbția intestinală a mineralelor și îngustează vasele periferice. Matricea unghiei primește mai puțin sânge, mai puțin oxigen, mai puțin nutrienți. Rezultatul este vizibil. Rețeta a 4-a: ceaiul calmant de tei cu mătăciune pentru stres cronic și somn deranjat. Această combinație de plante este poate cel mai bun exemplu de rețetă din medicina populară românească, perfect confirmată de farmacologia modernă. Teiul conține flavonoide cu efect anxiolitic ușor, iar mătăciunea, cunoscută și ca melisă, conține acid rozmarinic și eriocitrin, compuși cu proprietăți sedative și antispasmodice documentate clinic. Pune o lingură de flori de tei uscate și o lingură de frunze de mătăciune uscate în 250 de ml de apă la 80 de grade, nu în apă clocotită care distruge substanțele active. Acoperă și lasă să infuzeze 10 minute. Bea cu 30 de minute înainte de culcare, fără zahăr sau cu o linguriță mică de miere. Efectul se instalează de obicei după 7 până la 10 zile de utilizare regulată. Nu creează dependență, nu produce somnolență reziduală dimineața și poate fi folosit pe termen lung. Atenție! Persoanele care urmează tratament cu sedative sau antidepresive trebuie să consulte medicul înainte, deoarece potențarea efectului este posibilă. Există un alt factor pe care îl neglijăm sistematic după 60 de ani: circulația periferică. Am menționat deja că matricea unghiei depinde de sânge bine oxigenat. Dacă vasele mici de la vârful degetelor sunt îngustate din cauza sedentarismului, fumatului sau aterosclerozei, oricâte vitamine și minerale ai consuma, ele ajung cu întârziere și în cantitate insuficientă la locul unde sunt necesare. Și tocmai de aceea, unul dintre cele mai eficiente tratamente pentru unghii slabe pe care le-am văzut în viața mea
nu a venit dintr-un flacon, a venit din mișcare. Rețeta a 5-a. Exercițiul de activare a circulației periferice la degete, recomandat persoanelor sedentare după 60 de ani. Acesta nu este un exercițiu de forță și nu necesită niciun echipament. Dimineața, înainte de a te ridica din pat, timp de 3 minute, strânge și relaxează alternativ toate degetele de la mâini. Strânge pumnul ferm 3 secunde, relaxează complet 3 secunde. Repetă. Apoi, agită ușor mâinile cu brațele ridicate deasupra capului timp de 30 de secunde. Seara, timp de 5 minute, masează fiecare deget de la unghie spre baza degetului cu mișcări circulare ușoare, folosind câteva picături de ulei de măsline extra virgin, amestecat cu 2 picături de ulei esențial de lavandă. Uleiul de măsline hidratează plăcuța și patul unghial, iar lavanda are proprietăți antiinflamatorii ușoare și îmbunătățește microcirculația locală. Efectul acestui obicei simplu, practicat consecvent 6 luni, este comparabil în unele cazuri cu efectul suplimentelor de circulație, fără costuri, fără efecte secundare. Ca întotdeauna, dacă suferiți de afecțiuni vasculare diagnosticate, discutați cu medicul dumneavoastră înainte de a adopta orice rutină nouă. Vreau să închei această parte cu ceva ce am spus de nenumărate ori în cabinetul meu și pe care îl repet și acum cu toată convingerea. Niciun remediu natural, oricât de verificat și de eficient, nu înlocuiește diagnosticul medical. Unghiile pot da semnale, plantele pot susține și pot preveni, dar atunci când un semn persistă, când o modificare nu dispare, când ai îndoieli, mergi la medic, fă-ți analizele, consultă un specialist. Medicina naturistă și medicina oficială nu sunt dușmane, sunt complementare și cel mai înțelept om este cel care știe să le folosească pe amândouă la momentul potrivit. Acum că știi să recunoști semnalele pe care ți le transmit unghiile, culoarea, forma, textura, viteza de creștere, îți propun ceva concret. Un protocol simplu de 8 pași care nu îți ia mai mult de 5 minute pe săptămână și care îți oferă un control real asupra sănătății tale, fără echipamente, fără costuri, fără programare. Cei mai longevivi oameni pe care i-am cunoscut în satele din Apuseni și din văile Maramureșului nu aveau aparate sofisticate acasă. Aveau obiceiul de a-și asculta corpul în fiecare zi, cu răbdare și cu atenție. Și asta făcea toată diferența. Primul pas. Examinarea la lumină bună. Lumina naturală de zi este ideală. O lampă cu spectru de zi este acceptabilă. Lumina galbenă a unui bec obișnuit distorsionează nuanțele și riști să nu observe o îngălbenire incipientă sau o tentă albăstruie. Dă la o parte ojă sau gel, cel puțin o dată pe lună, examinează unghiile fără niciun strat acoperitor. Sub un strat opac pot evolua procese pe care le vei descoperi prea târziu. Al doilea pas. Culoarea. Examinează fiecare plăcuță pe ambele mâini. Roz uniform, normal. Îngălbenire, posibil infecție fungică sau proces sistemic. Tentă albăstruie, semnal de hipoxie. Paloare excesivă, posibilă anemie. Dungă longitudinală închisă la culoare, dermatolog imediat fără amânare. Nu pune diagnostice singur. Notează, fotografiază cu telefonul o dată pe lună. Peste 6 luni vei avea o istorie vizuală pe care o poți arăta unui specialist. Al treilea pas, lunulele. Sunt vizibile semilunarele albe, cel puțin pe degetele mari? Nu s-au modificat ca dimensiune față de luna trecută? Dispariția completă a lunulelor de pe toate degetele este motiv pentru a face o hemogramă și a verifica funcția tiroidiană. O lunulă prea mare, același lucru, dar în sensul hipertiroidismului. Două diagnostice opuse, același element de urmărit. Al patrulea pas, suprafața. Trece vârful unui deget al celeilalte mâini peste plăcuță, netedă, cu creste longitudinale fine, în regulă după 50 de ani. Șanțuri transversale adânci apărute recent. Notează când le-ai observat prima dată și corelează cu un eveniment de sănătate din ultimele luni.
Fosete multiple. Discuție cu medicul despre psoriazis sau despre procese autoimune. Suprafață rugoasă generalizată. Verifică absorbția vitaminelor din grupul B. Al cincilea pas. Forma în profil. Privește degetele din lateral. Convexitate ușoară, normal. Concavitate în formă de lingură, posibil deficit de fier, analize recomandate. Cupolă exagerată cu vârful degetului îngroșat, testul ferestrei Shamrot, imediat. Apropie două degete omonime, unghie la unghie. Există un mic spațiu romboidal între bazele plăcuțelor. Dacă nu există niciun spațiu, consultație medicală planificată. Al șaselea pas, rezistența. Apasă ușor pe marginea liberă, flexibilă și elastică, bine. Se crapă, se stratifică, se sfărâmă, fragil înseamnă tiroidă sau deshidratare cronică. Stratificat înseamnă absorpție deficitară a grăsimilor. Sfărâmicios înseamnă posibil fungic sau circulație periferică deficitară. Fiecare tip de fragilitate indică o direcție diferită de investigat. Al șaptelea pas, zona periunghială. Priveau dacă există băși, roșeață, umflătură, durere la atingere în jurul unghiei. O inflamație cronică a valului lateral care nu răspunde la îngrijire locală în 6 până la 8 săptămâni necesită biopsie. Nu este o exagerare prudentă, este o regulă medicală fermă. Dacă sunt afectate mai multe degete simultan, gândește-te la un proces sistemic, nu la o cauză locală. Al optulea pas, picioarele. De jos șosetele. Apleacă-te. Privește fiecare plăcuță cu atenție. Îngroșare excesivă, culoare modificată, suprafață friabilă, posibil fungic sau circulație venoasă deficitară. Apoi apasă pe plăcuța degetului mare de la picior până când albește și cronometrează. Culoarea roz revine în mai puțin de 2 secunde, normal. 3 secunde sau mai mult, circulația periferică merită investigată prin ecografie Doppler, o metodă nedureroasă și accesibilă. 8 pași, 5 minute pe săptămână. Compară cu observațiile anterioare. Notează, fotografiază, ia-o în serios, exact ca pe măsurarea tensiunii sau a glicemiei. Degetele tale știu despre sănătatea ta cel puțin la fel de mult ca un tensiometru și sunt disponibile 24 de ore din 24, fără baterii, fără abonament, fără coadă la laborator. Trăim într-o epocă în care diagnosticarea devine tot mai complexă și mai costisitoare. Tomografii, analize genetice, monitorizare continuă, toate sunt importante și nu le neg valoarea, dar natura ți-a dat un instrument gratuit, integrat în propriul tău corp, care funcționează chiar acum. Nu necesită electricitate, nu are termen de expirare, nu necesită programare. Îl ai la vârful degetelor, literalmente. Problema nu a fost niciodată că instrumentul nu funcționează. Problema a fost că nu știai cum să-l folosești. Acum știi. Am văzut în cei mai mult de 30 de ani de practică că oamenii care trăiesc sănătoși și longeviv nu sunt neapărat cei cu cel mai bun acces la medicamente sau la tehnologie medicală. Sunt cei care și-au cultivat obiceiul de a se asculta pe sine, cei care au observat schimbările mici înainte să devină mari, cei care au știut când să acționeze și când să ceară ajutor. Un bătrân de 103 ani pe care l-am vizitat într-un sat izolat din Munții Apuseni, bea în fiecare dimineață ceaiul lui de salvie, își privea mâinile cu atenție și spunea că corpul îți spune tot ce trebuie să știi dacă îl lași să vorbească. Nu avusese niciodată un tensiometru în casă, dar trăise 103 ani cu mâinile calde și cu unghiile roz. Nu-ți promit că privind unghiile vei evita orice boală. Îți promit că vei fi cu un pas înaintea problemelor, că vei vedea semnalele înainte ca ele să devină urgențe, că vei putea merge la medic cu informații concrete, nu cu o presimțire vagă. Și în medicina preventivă, un pas înainte poate face toată diferența. Fă-ți timp, privește, ascultă. Corpul tău vorbește în fiecare clipă. Tot ceea ce trebuia era să înveți limba lui.
Dacă ce ai aflat astăzi ți-a fost de folos, dacă ai privit mâinile altfel după ce ai ascultat aceste cuvinte, înseamnă că am făcut împreună ceva important. Eu sunt Pavel Stancu și de mai mult de 30 de ani am trăit cu convingerea că sănătatea nu este un privilegiu al celor care au acces la clinici scumpe. Este un drept al fiecăruia dintre noi și se câștigă prin cunoaștere, prin atenție, prin obiceiuri simple practicate cu consecvență. Pe acest canal îți voi aduce în fiecare săptămână rețete verificate, informații despre plante, despre alimentație și despre modalitățile simple prin care poți să-ți susții sănătatea după 60 de ani, combinate întotdeauna cu ce spune știința modernă, fără mituri, fără exagerări, fără promisiuni false. Doar ceea ce am văzut că funcționează în cei mai mult de 3 decenii de practică și în anii în care am umblat prin satele acestei țări, ascultând oameni înțelepți care știau lucruri pe care facultatea de medicină nu mi le-a predat. Dacă vrei să fii primul care află, apasă pe butonul de abonare și activează notificările. Îți mulțumesc că ai fost alături de mine astăzi. Ai grijă de tine, ne vedem data viitoare.